Doamne, dar să mâncăm ăștia, mă, că sunt mult. Doctore, cred că mor. Calmează-te, ce simptome ai? Am mănâncat tot. Cap, mâini, picioare. Și cred că și sufletul. Sună aparicelor. Pariselă? Nu ai de copii? Eu sunt adult responsabil. Se pare că virusul nu ține cont de CV-ul tău. Super, deci ce urmează? Pepră, oboseală și acele pupite care te vin pe sicule. Pupitele astea. Parcă sunt un dalmatian cu probleme, De rog nu te călpi la... dar e imposibil. E ca și cum mi-a dat cineva etichelență pe tot corpul. Dacă te harvin, vezi cicatrici. De asta ales între micărime și să arăt ca o cartă. Minunat. Există soluții pentru calmare și trebuie să stai izolat. Isolat, deci fără prieteni, fără ieșiri, doar eu și bubitele mele, Exact, o relație foarte apropiată. măcar te ieșită prepentie, Da, vaccinul. deci putem evita toată trama asta. În mare parte, da. Bun, după ce scap, devin tapsatorul vaccinării. Mă bucur să auzi asta. Dar acum avem ceva și pentru mâncărimea sufletului. Pentru asta recomand răbdare și cereale bune. Doctore, cred că mor. Calmează-te, ce simptome ai? Soțe, ai văzut clipul de la televizor despre varicelă? Da, mi s-a părut mai mult amuzantă, ca un serial. Înțeleg, dar poți să ne spui ce înțelegi din el? Ce este varicelă? Băi, este o boală care apare mai ales la copii și provoacă ubite pe piele care te mănâncă foarte tare. Corect. Și știi de la ce apare? De ce am auzit? De la un virus care se transmite ușor de la o persoană la alta. Exact. Virusul varicelo-zoster. Și nu e chiar atât de amuzantă cum părea în clip. Așa este. Poate părea banală, dar trebuie tratată cu seriozitate. Am înțeles. Data viitoare o să fiu mai atent, nu doar să râd. Ce este varicelă? Varicelă este o boală infecțioasă cauzată de virusul varicela zoster virus. Este foarte contagioasă și apare cel mai frecvent la copii, dar și adulții o pot face uneori cu forme mai severe. Cum se transmite? Virusul se răspândește ușor prin picături respiratorii, tuse strănuți, contact direct cu lichitul din vesiculele de pe piele. O persoană este contagioasă cu 1-2 zile înainte de apariția erupției și până când toate leziunile devin cruste. Simptomele apar de la 10 până 21 de zile după expunere. Febră ușoară până la moderată, oboseală și stare generală proastă, erupție cutanată caracteristică în valuri, pete roșii, vesicule cu lichid cruste, măcărime extensă, este periculoasă
În majoritatea cazurilor la copii sănătoși, varicela este ușoară, totul pot apărea complicații, infecții bacteriene ale pielii, pneumonie, inflamații neurologice, rar. Este mai riscantă la adult, femei însărcinate, persoane cu imunitate căzută. Tratament și îngrijire. Nu există un tratament care să elimine direct virusul în cazurile obișnuite, dar simptomele pot fi controlate. Medicamente pentru febră, exemplu paracetamol, loțiuni calmante pentru mâncărime, unghii tăiate scurt pentru a evita scărpinatul, chitratare și odihnă. Evită aspirină la copii, reste, sindrom, reie. Prevenție. Cea mai eficientă metodă este vaccinarea. Vaccinul împotriva varicelă oferă protecție ridicată. Reduce severitatea chiar dacă infecția apare. Când trebuie mers la medic, solicită ajutor medical dacă apar febră foarte mare sau persistentă, dificultăți de respirație, erupții severe sau infectate, convulsie sau somnolentă accentuată. Mulțumesc pentru picționare. Aoleu, stai așa că mă duc la casica. Uite. Nu. De fapt, mă duc la magazin. La revedere!